Vrednicei de laudă, Sfintei mucenițe, Ecaterina, care cu de la Dumnezeu și cu învățătura ei cea prea înaltă a uimit știința taților de atunci și a întrecut limba ritorilor prin buna ei cuvântare să-i aducem mulțumire de biruință ca prin ale ei rugăciuni să ne izbăvim de ispitele vrăjmașii. Să-i cântăm, bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare mucenică a lui Hristos. Împărătesei și Maicii lui Dumnezeu, Preacuratei Fecioare Maria, ai arătat vrednică de dragoste, înțeleaptă Ecaterina, căci cu Duhul Sfânt, umbrindu-te, ai lepădat de la tine toată dorirea pământească și te-ai logodit cu mirele tău cel ceresc, spre a căpăta viață nemuritoare. Pentru aceasta cântăm. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, dulce privighetoare, bucură-te, frumusețe netrecătoare, bucură-te, mielușa încântătoare, bucură-te, minte înaltă, bucură-te, tânără prea învățată, bucură-te, fecioară blândă și înțeleaptă, bucură-te, inimă tare și neîntinată,
bucură-te, lauda învățaților. Bucură-te, dulceața maicilor, bucură-te, mângâierea săracilor. Bucură-te, apărătoarea bătrânilor, bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos. Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță bogățiile pământului și mărirea părintească lepădând, viață curată ai trăit, Ecaterina, și îndeletnicindu-te mai ales în dreapta credință, calea cea nerătăcită a lui Hristos ai luat și te-ai închinat lui cântând. Aleluia! Aleluia! Ajunsă fiind la vârsta de 18 ani, frumusețea ta a atras pe mulți tineri din neamurile păgâne. Voind a se căsători cu tine, tu însă respingând cererea lor, cu foarte înțelepte cuvinte, înșiși ei se mustrau de nepriceperea lor și zgrăiau acestea. Bucură-te, cea mai frumoasă dintre tinere, bucură-te că ești cea mai bogată, bucură-te, sămânță din neam împărătesc, bucură-te, porfiră care împodobești cunoștințele, bucură-te, cunună care răspătești vrednicia. Bucură-te, ceea ce întărești obiceiurile bune. Bucură-te, cuvântătoare mai presus decât ritorii. Bucură-te, judecătoare mai aleasă decât alții judecători. Bucură-te, biruitoare nerușinată în sfaturi și povățuiri. Bucură-te, lumină care faci să se plece privirile neînțelepte. Bucură-te, comoara tuturor cunoștințelor. Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos. Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos. Rătăcirile mustrând și de idoli nevoind a crede că acele chipuri turnate și cioplite de mâini omenești ar putea fi făcătorii cerului și a pământului și a toată făptura fost iluminată cu darul Duhului Sfânt. Să cunoști dumnezeirea cea adevărată și pururea veșnică, și cu smerenie ai cântat ei, Aliluia! Aleluia!
învățații adunați prin îndemnul tatălui tău, ca să te scoată din credința în care erai. Văzându-te lepădând idolii, au cerut a te înfățișa lor. Tu însă, intrând în vorbă cu cel mai învățat, după o îndelungă dispută, l-ai făcut să nu mai știe ce să răspundă, decât a grăi. Bucură-te, închinătoarea dreptei credințe, bucură-te de slujirea adevăratei religii, bucură-te lumina celor cufundați în eresul, bucură-te povățuitoarea celor rătăciți, bucură-te arma bunei voințe, bucură-te căderea înșelăciunii idolilor, bucură-te dovada neputinței lor, bucură-te că ești vrednică de toată cinstirea, bucură-te că prin înțelepciunea ta ai gonit rătăcirea, bucură-te căci cu dar ai fost dăruită de cel prea înalt. Bucură-te cunoștința sfințeniei cerești, bucură-te sfântă-i Caterina, mare muceniță a lui Hristos. Ce huleau mai înainte biserica lui Hristos, s-au deschis atunci pentru întâia oară, spre a binecuvânta prin glasul tău fecioresc, urând capiștile idolești și zicând că unul este Dumnezeu și lui se cuvine cântare. Aleluia! Aleluia! Hrănind în sine-ți din pruncie darul credinței lui Hristos, Ecaterina, nu te-ai putut împăca cu obiceiurile păgânești ale părinților tăi, ci petrecând în sfințenie, fără a fi încă luminată cu sfântul botez, poruncile lui Dumnezeu urmai și te închinai în taină lui Hristos. Pentru aceasta-ți cântăm. Bucură-te, muceniță preamărită, bucură-te, mireasă prea cinstită, bucură-te, pătimitoare nebiruită, bucură-te, podoaba bisericii, bucură-te, cuvântătoare de Dumnezeu, bucură-te, slujitoarea ortodoxiei, bucură-te, cununa învățăturii, bucură-te, lauda Alexandriei, bucură-te, apărătoarea celei cetăți, bucură-te cu moara minunilor, bucură-te mustrătoarea împăratului Maxențiu,
Bucură-te, luminătoarea împărătesei lui! Bucură-te, sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Bucură-te, sfântă Ecaterina, mare mucenița lui Hristos. Inima lui Constantin, tatăl tău, foarte s-a întristat, auzindu-te pe tine, fiica lui, una la părinți și așa de frumoasă precum erai, lepădând mulțimea zeilor la care se închina și propovăduind un Dumnezeu necunoscut. Pentru aceasta a voit să cerceteze credința ta prin cei mai învățați dascăl de atunci, cât însă i-a fost de mare nedumerirea când a văzut și pe aceia înduplecați de cuvintele tale și cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Judecătorii nedreți, aflând trecerea ta din închinătoare la idoli, la credința lui Hristos, te-au hotărât pedepsei, răbdând chinurile cele mai amare până la moarte. Cu mărire te-ai preamărit, lăudând numele Domnului nostru Iisus Hristos și al Preacuratei Fecioare Maicii sale, care ți s-au arătat ție în vedenie. Iar noi, lăudând tăria credinței tale, îți grăim. Bucură-te de făimătoarea judecătorilor tirani, bucură-te mustrătoarea rătăcirii, bucură-te că în popor te-ai făcut strălucitoare, bucură-te căci chinurile tale pe dânsii îi ardeau, bucură-te că nădejdea mântuirii pe tine te veselea, bucură-te căci cu răbdarea mai mult i-ai otrăvit, bucură-te că din dragostea ta către Dumnezeu n-ai simțit suferințele, bucură-te că vorbele tale îi făceau să amuțească, bucură-te că nepriceperea lor nu putea să te oprească, bucură-te că îndrăznind ai ieșit biruitoare, bucură-te că suferind te-ai făcut vindecătoare, bucură-te, sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos. Bucură-te, sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos.
Cântare de mulțumire ți-aducem ție noi smeriții, căci cu mare dar n-ai învrednicit pe noi, jertfiindu-te pe tine însăți, pentru dragostea dreptei credințe. Primește dar, muceniță, această rugăciune și ne dă vindecare neputințelor în tot cursul vieții noastre, pentru ca dinpreună cu tine să binecuvântăm pe Dumnezeu cântând lui Aleluia. Cei mai mulți de 100 de învățați, care stăteau de față și ascultau cuvintele prin care explica Evanghelia lui Hristos, luminându-se de Duhul Sfânt, s-au creștinat. Iar împăratul, îngrozindu-se de această minune, a poruncit să-i ardă, ca să nu mai răspundească credința creștină prin locurile de unde erau ei. Și așa s-a preamărit mulțimea aceea de învățați și-ți cântau ție așa: Bucură-te, Sfântă Ecaterina, de necazuri izbăvitoare! Bucură-te, învățată, de lumină dătătoare! Bucură-te, lăudată și de daruri aducătoare! Bucură-te, frumusețe tuturor covârșitoare! Bucură-te, bunătate de nimic îngrijorată! Bucură-te, ostășiță de vitej biruitoare! Bucură-te, mult vestită și de chinuri răbdătoare! Bucură-te, lăudată de cântări răsunătoare! Bucură-te, muceniță de minuni izbăvitoare! Bucură-te, lăcrămioară prea frumos mirositoare! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Văzând ceata mucenicilor în văpaie arzând, cu cântări a primit-o. Și pe tine, Sfântă Ecaterina, ca pe o următoare a lor, cu dar te-a învrednicit, a suferit chinurile cele mai îngrozitoare, pentru care pomenirea ta în veci a rămas folositoare în celor ce cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Toată făptura s-a minunat de răbdarea cea multă pe care ai arătat-o, rămânând neclintită în hotărârile credinței și mărturisind că unul este Dumnezeu.
Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, Trăimea una și nedespărțită, și te închini ei, noi ne bucurăm, laudându-te. Bucură-te, propovăduitoare a Tatălui Ceresc, bucură-te, închinătoare a Fiului și Cuvântului lui Dumnezeu. Bucură-te, cinstitoare a Duhului Sfânt, bucură-te, mărturisitoare a treimii celei de o ființă. Bucură-te, purtătoare în credință a Sfintei Cruci, bucură-te, următoare a patimilor lui Hristos. Bucură-te, binetâlcuitoare a Sfintei Evanghelii. Bucură-te, primitoare a botezului lui Dumnezeu. Bucură-te, ascultătoare a Maicii lui Dumnezeu. Bucură-te, închinătoare a Bisericii Ortodoxe. Bucură-te, viețuitoare, împreună cu puterile cerești. Bucură-te, vrednică păzitoare a creștinilor. Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare mucenică a lui Hristos. Mare mucenică a lui Hristos. Iubită ai fost de mirele tău cel ceresc, prea lăudată Ecaterina, că te-ai împodobit cu toată frumusețea trupească și sufletească. Vas prea ales te-a făcut spre întărirea credinței tale, cu care mulți necredincioși s-au luminat și s-au învățat a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! Vindecă rănile sufletelor noastre, mare muceniță, că greu pătimim și te roagă pentru noi, prea sfintei născătoare de Dumnezeu, să ne izbăvească de ispitele și de primejdiile cu care vrăjmașul ne îngrozește. Pentru aceasta, știindu-te pe tine grabnică, apărătoare de vrăjmași, îți cântăm. Bucură-te că prin rugăciunile tale ne izbăvești de vrăjmași. Bucură-te, izbăvitoare grabnică de primejdii. Bucură-te, feritoare de otravă, bucură-te, vindecătoare de venin, bucură-te, prealeasă, izbăvitoare de farmece, bucură-te, gonitoare de năluciri, bucură-te, risipitoare de resuri. Bucură-te, păzitoare tare de năpastă, bucură-te, îndreptătoare a traiului rău în căsnicie, bucură-te, ceea ce împaci pe cei învrăjbiți, bucură-te, că ești în cazuri ajutătoare.
bucură-te că dai celor bolnavi vindecare. Bucură-te, Sfântă Caterina, mare muceniță a lui Hristos. Bucură-te, Sfântă Caterina, mare muceniță a lui Hristos. Ca o ramură de finic te-ai dat Mântuitorului, împodobind biserica cu biruințele tale cele mai presus de fire, și cu sângele tău cel feciorelnic ai spălat o cara de deasupra celor ce se osteneau pentru dânsa, că s-au rușinat prigonitorii văzând mărirea minunilor tale și au cântat lui Dumnezeu, aliluia, aliluia. Pământul s-a umplut de bună mireasmă, primindu-ți trupul la el, și cerul s-a veselit văzând Duhul tău ridicându-se la dânsul. De către puterile îngerești, pentru această slăvită lucrare a tainei lui Dumnezeu, toți credincioșii te laudă, cântând pentru tine așa. Bucură-te, ajutătoare a fecioarelor înțelepte! Bucură-te, mângâietoare a văduvelor necăjite! Bucură-te, izbăvitoare a copiilor sărmani! Bucură-te, ajutătoare a celor împrimejdii! Bucură-te, folositoare a celor fără de ajutor! Bucură-te, izbăvitoare a femeilor cu grele nașteri! Bucură-te, vindecătoare a patimilor din naștere! Bucură-te, întăritoare a pruncilor slabi! Bucură-te, hrănitoare a orfanilor săraci! Bucură-te, ocrotitoare a celor cu minte tulburată! Bucură-te, vindecătoare a celor căzuți în boală grea! Bucură-te, Sfântă Caterina, mare muceniță a lui Hristos! Bucură-te, Sfântă Caterina, mare muceniță! Facerilor de bine ale tale nu suntem vrednici a mulțumi, Sfântă Caterina, pentru că nicio sârguință n-am pus care să ne apropie de dragostea lui Dumnezeu și niciun bine n-am lucrat pentru aproapele nostru care să ne aducă îndurare. Ci tu, ca bună și blândă ce ești, roagă-te lui Dumnezeu să ne ierte nesocotința și păcatele noastre și să primească acest cuvânt de smerenie. Aliluia! Aliluia!
Ispitele cele fără de număr ale vicleanului diavol le cunoști, Sfântă, pentru că trup purtând și ispită fiind, ai rămas biruitoare. Iar noi, cei ce suntem învăluiți în ispite, ca niște neputincioși, facem rugăciune să ne întărești cu puterea Ta, ca să venim la pocăință și să dobândim iertare greșelilor noastre, lăudându-Te. Bucură-Te, smerenie înaltă, bucură-Te, podoabă prea lăudată. Bucură-Te, vistierie nedeșertată, bucură-Te, îndurare nestrămutată. Bucură-Te, blândețe neschimbată, bucură-Te, lumină neînserată. Bucură-Te, dragoste nevinovată, bucură-Te, răbdare neîncetată. Bucură-Te, dărnicie neasemănată, bucură-Te, speranță nerușinată, bucură-Te, vindecătoare binecuvântată, bucură-Te, Sfântă Ecaterina, mare mucenică a lui Hristos. Mai presus de fire Te-ai făcut, Sfântă Ecaterina, întărindu-Te în credința lui Hristos și slujind Făcătorului a toate, iar nu Făcturii, de la care, luând darul tămăduirii și cununa îngerească, de Tine se cutremură duhurile cele necurate și le alungi pe ele de la tot sufletul creștinesc, care aduce lui Dumnezeu cântare de laudă. Aliluia! Toată suflarea drept credincioșilor se veselește astăzi de prăznuirea Ta, muceniță, că din neamul păgânesc și dintre închinătorii de idol, cea mai învățată și înțeleaptă fecioară a venit la Biserica lui Hristos, suferind durerile roții și alte nespuse chinuri de la poporul cel păgânesc, pentru dragostea Mântuitorului lumii, pentru aceasta îți cântă. Bucură-Te, biruitoarea păgânilor, bucură-Te, căderea obiceiurilor urâte, bucură-Te, luptătoare pentru darurile sfinte, bucură-Te, surpătoarea capiștelor idolești, bucură-Te,
bucură-te, închinătoarea icoanelor creștinești! Bucură-te, stavilă răutăților diavolești! Bucură-te, lauda cununei mucenicești! Bucură-te, care pe roata ai fost întinsă! Bucură-te, care cu piroane ai fost împunsă! Bucură-te, care de sabie ai murit! Bucură-te, care cu mărire te-ai preamărit! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare mucenică a lui Hristos! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare mucenică a lui Hristos! Iubitorilor de mucenici, cinstind pe preanțele ta Ecaterina, pentru că aceasta în priveliștea lumii pe Hristos a predicat, pe șarpele a călcat și mintea învățaților a rușinat, să cântăm lui Dumnezeu, aliluia! Pentru credință ai adus cu căldură pentru Hristos mirele tău, Sfântă Ecaterina, ceea ce prin înțelepciunea ta ai luminat ca o bună cuvântătoare, pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te, păzitoare sfântă a canoanelor sobornicești! Bucură-te, următoare caldă a legilor bisericești! Bucură-te, vrednică propovăduitoare a apostoliei! Bucură-te, prigonitoare neîmpăcată a păcatelor! Bucură-te, aspră îndemnătoare a smereniei pustnicești! Bucură-te, cea mai iscusită cuvântătoare a cântării cerești! Bucură-te, neobosită rugătoare a slujitorilor cucernici! Bucură-te, bună ajutătoare a credincioșilor cinstitori de Dumnezeu! Bucură-te, mărgăritar de mare preț al împărăției cerești! Bucură-te, piatră scumpă a bisericii creștinești! Bucură-te, grabnică izbăvirea celor cuprinși de supărări! Bucură-te, vindecătoare tare a celor plini de răni și dureri! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Mare mucenică a lui Hristos! Înțeleaptă și frumoasă Ecaterina, vrednică mucenică a lui Hristos! Primește această puțină rugăciunea noastră și te roagă pentru noi să ne dăruiască bunul Dumnezeu,
iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântând lui Dumnezeu, aliluia! Înțeleaptă și frumoasă Ecaterina, vrednică mucenița lui Hristos, primește această puțină rugăciune a noastră și te roagă pentru noi să ne dăruiască bunul Dumnezeu iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântând lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. Înțeleaptă și frumoasă Ecaterina, vrednică mucenița lui Hristos, primește această puțină rugăciune a noastră și te roagă pentru noi să ne dăruiască bunul Dumnezeu iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântând lui Dumnezeu, aliluia, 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 aliluia. Împărătesei și Maicii lui Dumnezeu, Preacuratei Fecioare Maria, tu te-ai arătat vrednică de dragoste, înțeleaptă Ecaterina, căci cu Duhul Sfânt umbrindu-te, ai lepădat de la tine toată dorirea pământească și te-ai logodit cu mirele tău cel ceresc spre a căpăta viață nemuritoare. Pentru aceasta cântăm. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, dulce privighetoare, bucură-te, frumusețe netrecătoare, bucură-te, mielușa încântătoare, bucură-te, minte înaltă, bucură-te, tânără prea învățată, bucură-te, fecioară blândă și înțeleaptă, bucură-te, inimă tare și neîntinată, bucură-te, lauda învățaților, bucură-te, dulceața maicilor, bucură-te, mângâierea săracilor,
Bucură-te, apărătoarea bătrânilor! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Bucură-te, Sfântă Ecaterina, mare ucenița lui Hristos. Vrednicei de laudă, Sfintei mucenițe Ecaterina, să